целуют твои руки, моя родная. Ты нежнее всех на свете, я точно знаю. В мире нет тебя дороже, в моем ты сердце. Обними меня покрепче, хочу согреться. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама. Doamna Tatiana, felicitări cu sărbătoarea de astăzi, cu Ziua Internațională a Femeii. Noi venim cu o surpriză pentru dumneavoastră. Cred că vă dați seama de la cine vine surpriza. Mai mult ca precis așa, este de la fiica Oxana, de la Ginerile Mihail. Stimată Doamnă, vă urez ca în această viață să deveniți eroina copiilor voștri, prietenă devotată și lumină din familia dumneavoastră. Fiți flacăra eternității, generați lumină și culoare desăvârșită întregii lumi. Fie ca prospețimea și energia primăverii să vă umple inima de multă dragoste și ardoare de a crea și emana bucuria și dragoste celor din jur. Iar aroma florilor de primăvară să înveselească chipurile voastre, dăruindu-vă blândețe și înțelepciune. Fiți femeie, trăiți, iubiți și dăruiți viață chiar și lucrurilor neînsuflețite. Vă urez ca fericirea să vă urmeze pretutindeni. Fiți sănătoasă, pentru că sănătatea voastră este și a celor din jur. Fie ca ziua de 8 martie să vă aducă toată lumea la picioare, zâmbetul pe buze și toată fericirea de pe pământ. Vă urez o primăvară frumoasă, cu soare, fericire și toată dragostea aprinsă într-un buchet frumos de ghiocei ce vestesc venirea unei noi primăveri. La mulți ani încă o dată!
femeie, mâna ta. Sărut, femeie, mâna ta.